Astăzi să ne jucăm iarăși Huge Marbles. Am uitat iarăși cum se numea. Chiar mă interesează. Nu știu. Data trecută știu că recordul meu că a mers pe jos a fost de 8 minute. Lung. Foarte lung. Și astăzi o să încercăm iarăși să-l batem. Dacă îl batem, dacă facem mai lung, mai m-am jucat și am văzut... Ce doamne artă mare ăla? De ce nu s-a mișcat? A devenit un perete. What the hell? Ce se întâmplă? Cred că... Nu știu dacă jocul are ceva sau telefonul meu. Că data trecută știți ce lag am avut. Chiar nu știu. Uite aici... Nu eram să... Eram să mă bag într-o scurtătură. Știu că m-ați văzut data trecută că aici am vrut să mă duc în stânga, dar din cauza unui om, nu știu cum îl cheamă, nu am putut, dar din păcate, da, a pus un perete invizibil. Nu știu, dar alaltăieri se putea. Înainte de videoclip, se putea să mergi. Dar am găsit altă scurtură, dar e greu să te făcut. Trebuie să mergi așa, da, dar e greu rău. E făcut. Dar am aflat altă scurtătură. Nu e asta. Nu e aici. Nu știu nicio scurtătură aici. Încă. Dar poate o să aflu. Nu se știe. Da, nu știu. Dar vă zic să nu... Uite aici, e scurtătură. Dacă bagi viteză, boost-ul înainte de aia, o să ajungi direct aici. Și asta e fain. Că odată mi s-a întâmplat, când mă jucam, că un tântălău din ăsta a blocat foarte mingi acolo. Foarte marble, mingi din astea. Colorate. What the hell? Nu știam că... Na, și-o blocat acolo. Și nu puteai să treci deloc. Și era cam imposibil. Imposibil, nu puteai să treci pe acolo. Și te blocai acolo. Și chiar dacă erai în cursă, dacă ești în cursă, n-are nimeni, n-are cum să te atingă nimeni. Și te blocai la final, te blocai. Era mai un pic de ieșire. Fix în fața ieșirii. Ieșeai. Ciudat. Chiar e ciudat. Dar erau peste 50. Am încercat odată și nu mi-a mers. Dar mă gândesc, cum au blocat un tobogan din ăsta? Că e greu. Oi. Ia-mă frică acolo. Dacă mergi prea tare, poate sari peste. Mi s-a întâmplat de multe ori. Bam. Bum. Ok. Acum doar vreau să mor. Nu. Lasă-mă să... Nu! Să mă respawnez, adică. Să nu zic. Ok, o să încerc aici. Aduc pe aici așa. Și dau... Mă duc pe aici. Scurtătura acum am aflat una. Da. Ok, acum vom încerca cu omulețul. Să vedem dacă putem băga un record mondialuț. Știu timerul. Timer am.
De aici vom sări aici așa. What the hell? Aici mergi. Așteaptă, vreau să încerc dacă poți să sari peste perete. Da, poți. Ok. Aici ne luam mai mult data trecută. Foarte mult. Dar am ajuns în câteva secunde, 40 de secunde. Nu. Acum 40 de secunde. Mai un pic va începe cursa. Și o să-mi pierd timerul. Bum. Și... Uite, ia. 1 minut și 15 secunde. Mult. Uite, o să vă arăt, nu știu dacă data trecută am fost într-o cursă. Cred că da. Da, am fost data trecută într-o cursă. Cred. Îmi ziceți voi. Și mai știu câteva scurtături, dar sunt mai greu de făcut alea. Una e ușoară. Dar trebuie să-ți iasă. Asta e cea mai ușoară. What the hell, ce boost am. Nu. Wow. De câte ori am sărit peste peretele ăla. De câte ori m-am enervat. Sunt primul. Aici este o scurtătură. Mai în față puțin. Uai, ce eram. Să văd dacă e cineva în spate. Nu e nimeni. Aici e prima scurtătură. Este o scurtătură, dar nu e scurtătura originală. Da, n-am ajuns. What the? Oh, ce fain era. Credeam că pot să merg prin aia. Ar fi fost foarte fain. Aici, pe aici, îi scurtătura. Și când te duci, te lovești de asta și te duci pe acolo. Și sari. Și ajungi direct la ăla, arcadul ăla. Nu! Ai, perete invizibil. Acolo, din păcate. Aici este o scurtătură. Dacă o faci bine, îți iese. La fiecare din asta. Da, și-am zis. O scurtătură. Asta e scurtătura. Nu e așa de wow. Totuși. Acum așteptăm. Că suntem foarte mult în față. Hai, gata. Bun, lasă. Da. Dacă ați auzit ceva. What? Un trecut! Nici măcar n-am realizat. Ok. Când m-am trecut? What the hell? M-a băgat o scurtătură. Din aia bestială. Că n-are cum. What? Chiar n-am realizat când m-am trecut. Chiar n-am văzut. Da, deja sunt cook. N-am ce să fac aici. Doar mă rog, poate pică de pe hartă. Da. N-am cum. Da. Sau bă da, am șanse.
Am? Și, aici. Aici. Pe aici. Da, deja am pierdut. Am pierdut de mult. Na. Dacă crezi că deja ai câștigat, te înșeli. Amarnic. Asta ce mi s-a întâmplat mie. Acum. Din păcate. Hai să mai găsesc scurtături noi. Nu. Să văd dacă e plictisitoare aia, acum realizez. De fapt, era de mult plictisitoare. O să fac eu singur și o să vă zic vouă că încât mi-o luat să termin. Mama măsii de Menhi, cum te cheamă? Menhi. Cred că așa îl cheamă. Menhi. Totuși n-am avut timp să citesc. O să vă arăt scurtătura dacă merge. Ăsta... What the hell? Credeam că nu se va juca niciodată o fată. Încă 0 șanse sunt să se joace o fată. Că ele mai mult se joacă... Nici măcar nu se joacă. Cred, unele. Mai mult se joacă alte lucruri. Dar... Nu pentru sora mea, că eu mă joc cu sora mea. În fiecare noapte mă joc cu jocuri. De ce pune perete invizibil? Aici încerc să fac scurtătura aia, care v-am zis că se poate. Da, l-am pus pe la Maru, era ăla, bila aia Maru, fără viață. Aici. Dar au pus pereți invizibili. Și acolo. Ce se întâmplă? De ce mi-am dat boostul? Aici am încercat să blochez mingile. De ce mi se încarcă așa de greu? N-am lag, dar acum mi se blochează jocul. Na. Nu văd nimic în față. Săgeata ajutătoare. Ajută foarte mult. Aici m-a furat ăla. M-a ajuns. Acum nu mai mă întrece. Sunt mai atent. Nu mai fac prostii acum. Cum, Doamne iartă-mă, în trecut ăla. Oto! Ce? N-ați văzut? Clipsia. Nu era o parte din aia. Na. What the hell? Lipsea o parte. O parte mare. Sau așa era. Am uitat să-mi pun skin. Asta o să-l pun. Ok, și acum. Bum. Perfect. Bum. Nu. Vai. Ce căcat am făcut. Sunt deja... m-au trecut, eu deja în spate.
Dar dacă bag o scurtătură, aia care e grea, e încă să aici. Încă îs aici. Acum am intrat. Al doilea. Trebuie să-l întrec numai pe ăsta. 100 șanse că-l întrec. A, da, am uitat să vă zic. Vacanță plăcută. Da, știu că e cam târziu. Am scăpat de la școală măcar. Aici, scurtătura. De fapt, acolo e o scurtătura originală. Dar știu. Uai, îl bat pe ăla. Shadow. Ce nesimțiți. Oh, shit. N-am vrut să zic aia. Mă bag pe aici, Scurtătura grea. Să măcar în față. Ok. Nu mai mă împinge, man. Nici măcar nu știu cum să ți-l citesc. Nu am timp să ți-l citesc. Nu știu dacă e unul în spate, nu pot să văd. Da. Dar nu e în cursă. Da, e perete invizibil acolo. 100. Nu e în spatele meu. Știu. Am văzut. Ce era? Ok, trebuie să duc direct în ea. Acum e cam un easy win. Nu e easy win. Pentru că poate iarăși mi se întâmplă același lucru și trebuie să fiu atent. Ui. Nu mai are cum să mă întreacă. Am câștigat deja. Când am zis asta am pierdut. Da. N-are cum să mă întreacă ăla. N-are cum. Totuși mi-e frică că poate mă întrece. Ca și celălalt. Că s-a întâmplat. Uai, ce lag am avut în mingile alea. De ce nu mi se încarcă jocul? Uite, aici lipsea o părticică. Mai în față. Unde lipsea? Uite! Nu lipsea. Sau... Nu știu, o să mă uit. Te rog. Oh. E bine. Bum. Și am câștigat. Acum vreau să vă arăt scurtătura. Aia. Nu am uitat așa. Biliard. Pot să iau 9, 10. Come on. Am toate mâncărurile astea. Dar am brain damage. Asta mă enervează. Uitați. Wow. Ni se vede și corpul. Oto! Nu pot să văd în jos. Am trecut pe lângă. Ok. Wow. Așa. Am încercat o cursă și nu a ieșit bine. M-a enervat. Că asta mi se pare una. Nu e asta. Nu, e așa. Arată ciudat pentru mine. Am corpul meu în ea. Voi ce. Degeaba am zis că era
Că tot m-am lovit. Abia ce sting bările. Aici e scurtătura. Scurtăturilor. Hai, te rog, te rog. Cred că o să mor în joc. Să picăm void ca să vă arăt. Da. Vreau să vă arăt neapărat. Scurtătura. Ei, yo! De unde știu ăla? Eu eram primul. Eu eram primul care știam. Eu sunt primul. Oamenii. Foarte rău. Nesimțire. Na. Nici măcar nu știi scurtătura aia. Sunt dezamăgit. Măcar dacă știi schema asta, măcar și să-mi arăți scurtăturile. Ok, aici. Ok. Hai. Te rog. Nu! Cum? Altă schemă, e... Nu. Sunt în void. Oh, ce? What the hell? Ce? Ce-a fost aia? Oh my freaking goodness. Na, cam până aici se termină episodul. Chiar nu știu ce-a fost aia. Acum la final. Cea mai mare scurtătură. Direct la final. Ciao.